Ultimul curs pe care l-am organizat a fost despre cadourile acordate salariaților și acest ultim curs l-am început cu întrebarea următoare. Ce poate fi mai frumos decât să dăruiești? La câteva zile după mi-am amintit această întrebare și mi-am zis, Edi, dacă crezi cu adevărat în ceea ce ai spus, nu cumva primul care trebuie să dovedească ești chiar tu? Așa s-a născut ideea de a organiza în luna mai un webinar cu acces liber pe tema pierderilor fiscale. Așadar, vă aștept pe data de 10 la un curs de 10.